Anul meu, Robert Gaming, și astăzi filmăm cu Ștefanel Galan, cu Matei, Seserman și jucăm Roblox Doors. Intrați pe mine tot. Ok. Stați un pic și revenim când așa și Ștefanel e răgușit. De asta. E răgușit. Și o să revenim în meci. Și hai că am început și chestia asta. Hai. Speedrun! Așteptați un pic că ați dat sunetul mai încet, vă rog. Cine strânge banii? Strâng eu banii. Strâng eu banii. Am dat. Haideți. Strâng eu banii. Strânge tu. Bă, Matei, dar nu vrei să-i strângi tu. Bă, Mărgin, nu vrei să strângi tu ca să iei crucifixul. Nu vreau, că nu știu cum să folosești. Dar nu. Îl țin în mână și când vine cineva, când se apropie de tine, nu apeși nimica. Nu apeși nimic. M-auziți? Da. Oba, uite moneta aia. Stați un pic, o să... Bă, așteptați-mă, mămăliși de oaie. Filmez. Motherfucker. Bă! Scric prost. Uite. Așteptați un pic acum. Așteptați un pic că am primit un mesaj. Haide, Bă, Matei! Bă, da, unde sunteți voi? Noi suntem unde e. Și Ștefanel, el vorbește cu cineva, dar intră înapoi. Nu, Matei? Bă, dar Ștefanel joacă. Ăsta, el stă cu părul blond. Da, ce? Eu cum îl cheamă, frate, tu? Andrei. Bine. Intră în camera aia. Bă! Normal că ești chioră. Ia-ți ochelarii. Intră în următorul meci. Băi, ecranul meu nu e închis la culoare. Nu, eu mă uit pe voi. Nu-ți mai pe Bă, Malei, unde ești? Hai, Fiți atenți, eu uit la voi. Și vreau să văd dacă ajungeți până la 1800, că l-am văzut pe Robert cum a ajuns. Eu chiar am ajuns. Știi, m-am văzut. Cum ai trecut până la mare? De la mare? De la 50? Da. Foarte simplu. Dacă ai dat de nou. Și gata. Dar eu am zis că țin bani, dar am cam puțin bani. Ce vorbesc așa, că zici că nu-s eu, parcă, nu? Am încurcat-o. Bine. Pune-te! Dar așa de greu a venit așa că mi s-a închis și becul. Mi se făcea ecranul cu roșu. Du-te tu, Mateo. Eu m-am dus prima dată.
Bă, te audă. N-am știut. Așteaptă-mă! Bă! Hai, mă, te așteaptă-l. Așteaptă-l că plânge. Opa! Pe aici. Băi, nu voi nimic, ca să mă bată tata. Și eu așa ziceam, deci îmi punea să nu și mă uitam în perete. Gata, vezi? A, ok. Da, mă văd de ce l-am jucat de 2 până la urmă. Așteaptă-mă! Matei, pregătește-te. Bă, nu jura! Îți dă clipul meu, ăla. Vreau eu! Vreau eu că eu m-am dus de două la manete! Gata! Nu mă duc, stau și eu aici. Ba, nu-l omoare și mă dai aici lângă mine. Ai murit? Cum ai murit? La ce ai murit? Am murit și tu, ușa. Care? Și era în mijloc? Nu, era în stânga. Uă, la prima șușă, mă. Ha. Mă, eu mă uit pe Robert. Eu mă uit la el. Bă, și el. Bă, nu vreți să continuăm toți? Nu. Hai, De pe unde ajungi. Nu, eu mă dau bătut de aici. Până la ochi. Nu, cred că o să revin când ne jucăm toți trei. Hai, că ăsta a fost videoclipul de ăsta. Pa, pa.